Bine v-am regăsit la canalul meu de YouTube. Astăzi suntem într-o cursă pe DS2. Avem 246 de kilometri. Este primul meu videoclip. Va urma și mai multe videoclipuri precum GTA 5, vă dați seama, GTA 5, CSGO și mai multe jocuri. Pe GTA vom face curse, vom face, ne urcăm pe Ciliad, un prieten dacă vedem, dar GTA va urma de luni sau marți. Și ce am vrut eu să spun, pe acest canal va fi doar, adică nu doar, 3 videoclipuri pe fiecare zi, Eurotrack, CSGO și GTA 5. Eu presupun că este foarte bine, terminăm cursa aceasta și îl postăm. Am problemă cu postarea, nu prea merge, băi, și mor când văd că am făcut un videoclip de 30 ceva de minute și zice că e prea lung și nu poate să se proceseze. Și și acum îl fac ăsta. Ori trebuie să aștepți foarte mult, adică să se proceseze. Merge până la 99, adică nu se blochează, se procesează greu de tot. Strângem peste 5 like-uri și vom posta al doilea videoclip, adică al doilea videoclip cu CSGO, vă dați seama. Suntem pe multiplayer, nu este nimeni pe lângă noi. Avem inițial, terminăm, 200 de kilometri mai avem. Păcat că merge camionul cam încet, că întrerupe, vai de mama lui. Nu mai zi nimic. Motorină mai avem. Să zicem că da, să sperăm că nu. Că avem motorină. Terminăm cursa. Să ne jucăm CSGO. Dacă nu mă răsturn eu cursa asta, mare minune. Și ce am vrut să zic, facem videoclipuri, maxim 10 minute, 13, mă refer la CSGO. Pe CSGO depinde cât e, dacă vrei, depinde pe ce server intru. Și dacă vreți facem live-uri, facem. Și să spuneți în comentarii care vă place, mă, Scania sau DAF ăsta, o să vă arăt și Scania la final. Că am 2 camioane, sunt level 15. Împrumuturi la bancă la greu, bani pe minus, 10.000. Pe cursa asta, cred că iau 4.000, 4.200. Măcar ajungem la timp. Ajungem, avem 6 ore și adică mai avem 6 ore timp rămas. Și noi mai până acolo facem 2 ore și ceva. Avem 110, punem pilotul și mergem la drum. Că dau și un de la să te duc acolo, dar nu. Să vedem unde ne duce. Noi trebuie să ne ducem așa. Ia să vedem dacă ne duce acolo. Trebuie să fie hoț. Poate și dacă ne duce, ne dăm acolo, frate. Ia, Doamne ajută. Oricum, bani pe minus avem, măcar terminăm cursa mai repede. Nu te cred, 41.000. Bă, eu zic că trebuie să ne împrumutăm. Taci din gură, Davide. Deci eu zic că trebuie să ne împrumutăm la bancă ca să scăpăm sau să încep să fac episoade mai lungi, adică nu episoade mai lungi, să fac videoclipuri mai lungi, să iau curse, să iau astea mai lungi de 1000, 1200,
Am făcut odată o cursă de 2000 de kilometri, am luat, nu mă așteptam câți bani, să dea 48 de mii și aveam o cursă care o foloseam mereu pe single player, Milano-Paris, dădea 60 ceva de mii, 70 și aveai 1000 de kilometri. Da, dar te-ai enervat pentru că era numai de-alea, ca să treci vame și cu asta. Cam acesta a fost videoclipul. Excelent! Uite să vă arăt Scania. Uitați Scania. Cred că trebuie să renunț la un camion. Și cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să bușiți butonul ăla de like, să lăsați un comentariu și un share. Și ne vedem data viitoare.